Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la o nouă etalare în ceașca de cafea. Nu uitați că deja zodiile pe luna aprilie sunt deja postate, zodiile pe luna aprilie în cafea, da? Și le puteți accesa fără niciun fel de problemă. Bun. După cum puteți vedea, avem două variante. Varianta numărul 1, ceșcuța verde, și varianta numărul 2, ceașca vișinie. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Sper că v-ați hotărât, dacă nu puteți pune pauză și să continuați după. Iar eu între timp, bineînțeles, voi începe cu prima variantă. Nu prea îmi bate lumina în ceașca de cafea ca să vă arăt. La asta mă refer, că eu văd foarte bine ceașca, dar încerc să vă arăt și vouă, însă nu prea reușesc. Dar să vedem dacă aș putea pune așa ceva de genul. Acum se vede puțin, dar nu pot eu să țin de camera așa că o să o las. Uite, aici acum se vede un pic mai bine. Bun. Păi, în primul rând, văd că aici voi, în acest moment, vă simțiți destul de trădate de persoana iubită. Văd că aveți o supărare destul de mare în legătură cu persoana iubită, v-a supărat cu ceva destul de rău. Nu neapărat vă simțiți cumva trădate, ceva de această natură. Văd că avem aici inițialele S, A, N sau S, A, K. Nu știu dacă pentru fiecare dintre voi ce înseamnă aceste inițiale, și mai avem M, A și Z. Da? Deci voi le puteți combina cum vă vine vouă mai bine și mai ușor. Dar ideea este că vă văd destul de supărate în viața amoroasă. Aici văd că sunt destul de multe discuții și văd că există o discuție cu doi bărbați, sau e posibil ca partenerul vostru să mai discute cu un prieten al său sau cu un membru al familiei despre situația voastră, despre relația voastră. Aici este posibil pentru o parte dintre voi, nu pentru toată lumea, bineînțeles, pentru că este o etalare generală, nu personală și nu vi se poate potrivi tuturor, însă aici este posibil ca unii să locuiți împreună cu socrii și să vă gândiți destul de serios să vă mutați la căsuța voastră, să aveți cuibușorul vostru, să faceți lucrurile împreună așa cum vi le doriți voi, fără a mai interveni alte persoane. Ca și cum aici o femeie nu e vorba neapărat poate de soacră, dar poate fi vorba de o cumnată, de o soră, da? Care cumva mereu intervine între voi doi. Iar voi v-ați cam săturat de situația asta, atât unul cât și celălalt, și n-ar fi nimic exclus să discutați această problemă și mai apoi să mergeți cu chirie, sau poate că dacă aveți posibilitate, de ce nu, să vă mutați în altă parte. Dar ideea este, ce este bine aici, este faptul că văd că plecați amândoi, nu pleacă doar unul singur. Într-adevăr, vă gândiți să vă mutați, este posibil ca demersul să nu-l faceți imediat în zilele următoare, este posibil un demers care mai durează ceva timp. De ce spun acest lucru? Pentru că văd că mergeți încet, nu văd să alergați spre noua casă, văd că faceți pași destul de mici. Asta poate însemna faptul că poate aveți nevoie de un credit de la bancă și e clar, până vi se aprobă, până mai durează puțin, sau încă n-ați găsit casa în care vreți să vă mutați, sau încă nu aveți suficienți bani și încă mai așteptați ca să mai strângeți și așa mai departe. Dar cumva ideea este că
planul de a vă muta într-o altă casă îl aveți, poate chiar aveți planuri de a pleca, poate cine știe, amândoi la muncă în străinătate pentru a face rost de bani mai repede pentru a vă cumpăra o nouă casă, da? Deci poate să fie tot felul de astfel de situații în așa fel încât să vă găsiți cuibușorul vostru în care să vă simțiți bine, cum se spune la căsuța voastră. Într-adevăr, în primul rând, aceste discuții nu sunt de ieri de astăzi, sunt discuții inclusiv destul de vechi. De ce spun destul de vechi? Pentru că în trecut voi, din cauza poate acestor supărări pe care le-ați avut voi, ați împărtășit unei persoane și cumva persoana respectivă parcă ar fi decedat și voi ați rămas plângând după persoana respectivă pentru că era singura persoană cu care puteați voi să povestiți, la cine puteați să vă spuneți oful, persoana care cred că vă susținea. La asta mă refer, la o mamă, o bunică, da? Cineva de sex feminin. Și bineînțeles că asta a fost încă o durere în plus pentru voi. Însă, acum lucrurile sunt destul de clare sau poate că o parte dintre voi ați mai stat într-o anumită casă doar pentru această persoană care poate era bolnavă și știați că îi se apropie momentul și atunci ați decis hai să mai rămânem până când se întâmplă ce se întâmplă, după care să ne vedem de viața noastră. Și într-adevăr acum ați început să vă vedeți de viața voastră, nu este un drum ușor de parcurs, nu este ceva care pur și simplu gata, acum trece toată tristețea, trece toată supărarea și o luați de la zero. Nu. Pe lângă supărările care sunt, mai intervin tot felul de obstacole, însă ce este bine aici este faptul că știți să treceți împreună peste toate aceste obstacole. Indiferent cât ar fi aceste obstacole greu de dus, voi rămâneți împreună și ăsta este un lucru, cred că, cel mai important. Bineînțeles că cu timpul toată această supărare va trece și viața voastră se va schimba în bine și nu doar că veți fi fericit, dar vă văd o familie fericită împreună cu un copil. Da, poate că o parte dintre voi vă doriți să aveți un copil cu această persoană, poate că la alții nu se poate, dar ideea este că și dacă nu e vorba de copil, este vorba că poate înfiați un copil, poate, pentru că sunt atâția copii care au nevoie de părinți, sau poate vă gândiți să faceți, nu știu, ceva împreună, ca și cum ai grijă de un copil. Poate aveți grijă de un animăluț împreună, da? Poate să fie și asta, nu e neapărat vorba de copil. Unii dintre voi o să-mi spuneți, a trecut vremea. Poate că da, într-adevăr, pentru unii a trecut vremea, însă țineți cont, este o etalare generală și nu personală. De asta mă și repet, pentru ca fiecare să înțeleagă până în ce punct îi se potrivește etalarea. Sau la ce detalii îi se potrivește etalarea și la ce detalii nu. În rest, văd că mai sunt aici anumite probleme de sănătate. 10 ani. Aici este posibil ca în urmă cu 10 ani să fi simțit unii dintre 10-13 ani, să fi simțit unii dintre voi că ați pierdut o persoană foarte dragă, ca și cum ar fi sufletul vostru, persoana respectivă, da, parcă a plecat o parte din voi. Alții cumva vă gândiți, peste 10 ani sau peste 13 ani o să fac schimbarea asta sau se schimbă ceva în viața voastră. Dar aici mi este foarte clar că voi cred că nu privim doar spre partea de trecut, la ceea ce s-a întâmplat în trecutul vostru acum 10 ani, 13 ani.
Cu toate că putem privi și această parte, în funcție de ceea ce s-a întâmplat acum 10-13 ani, este posibil ca acum să vină ceva ca o recompensă în viața voastră, în funcție de ceea ce ați pierdut acum 10-13 ani. Unii poate ați pierdut doar un inel, alții poate ați pierdut o persoană dragă, alții poate ați pierdut o afacere, da? Dar cumva acum urmează ceva în viața voastră care vine exact contrariu, care vine exact la ceea ce ați pierdut, dar cu bucurie. Da? Dacă atunci ați pierdut, acum câștigați și prin ceea ce veți câștiga va aduce bucurie. Dar totodată, în momentul în care primiți și vine această bucurie înspre voi, vă aduceți aminte de ceea ce ați pierdut acum 10 sau 13 ani în urmă. Aici, pentru o foarte mare parte dintre voi, este vorba de iubire, dar pentru o parte poate să fie vorba de orice altceva. Mai văd aici numele de Lenuța, ceva iarăși cu Li și P, dar poate o parte dintre voi știți ce înseamnă. Mai avem să fie Ștefania, posibil și un astfel de nume. Dar cumva, când vine această fericire în viața voastră, voi sunteți cumva ceva de genul: păi s-a întâmplat lucrul ăsta pentru că am pierdut asta. A venit această persoană în viața mea pentru că, da? Deci voi deja în momentul în care folosiți pentru că, de ce vine această fericire în viața voastră, deja vă dați seama de foarte multe lucruri. Sau puteți să vă gândiți la: am pierdut persoana din trecut acum 10 ani pentru că, nu știu, s-a întâmplat ceva, sub ce formă ați pierdut persoana, da? Deci, sau poate că revine în viața voastră o persoană de care v-ați despărțit acum 10 sau 13 ani. Sau nu neapărat că revine, dar poate să fie și simplu fapt că auziți ceva despre persoana respectivă. Dar cumva, ceea ce auziți vă produce bucurie. Da? În rest, ce pot să zic aici decât lucruri decât de bine? Mai văd aici inițiala M, mai avem cuvântul clips. Da? Deci, în viitor văd că lucrurile se așează pentru voi. Bun, cam atât am avut de spus pentru voi și voi trece la varianta cu numărul 2. Hai să vedem și pentru această ceașcă. Această ceașcă este una destul de bună, în sensul că nu văd aici probleme foarte mari din punct de vedere amoros. O să-mi spuneți unii dintre voi: păi sunt singură sau singur sau ceva de această natură. Însă să știți că chiar dacă sunteți sau singur sau singură, vă faceți anumite gânduri mai negre în legătură cu iubirea, gândindu-vă că nu există o anumită persoană pentru voi. Aici văd că am destul de mult cuvântul I, inițialele I, N, P, S, da? Poate pentru o parte dintre voi înseamnă ceva aceste inițiale, sau poate că mai avem AM și un 6. Un pic aici de atenție la unele doamne, la ceea ce partea de organe genitale. Nu știu, cred că aveți un pic mici probleme sau se pune problema că vă doriți foarte mult un copil și vă e frică că nu puteți să-l faceți din cauza anumitor probleme.
dar eu văd că lucrurile se rezolvă. Deci nu e ceva grav, dar trebuie să luați anumite măsuri din punctul ăsta de vedere. Sau poate că sunteți deja însărcinată și poate aveți anumite contracții sau ceva de această natură, dar nu văd să fie ceva rău. Puteți, într-adevăr, să discutați cu un medic și vă va clarifica orice nelămurire. Mai am cuvântul jinx, ceva de genul acesta. Sunt mai multe cuvinte aici care vor să ne transmită ceva, însă încă nu le pot descrie chiar cum trebuie, nu se văd foarte clar, însă să sperăm că la alte etalări vor ieși mai mult în evidență, pentru că mi este foarte clar aici că voi trebuie să aflați anumite lucruri. Mai avem aici o inițială S, este posibil ca voi să așteptați un răspuns de la această persoană cu inițiala S. Mai avem cuvântul nu. Eu vă spun literele și voi încercați să descifrați ce cuvânt este. Avem inițiala B, inițiala E, inițiala L, inițiala I, inițiala G. Da? Deci, vedeți voi pentru fiecare dintre voi ce vrea să însemne aceste cuvinte. Poate fi vorba de nume, poate fi un cuvânt din răspunsul pe care voi îl aflați și pe care este foarte important pentru voi. Da, deci poate să fie orice de această natură. Mai avem aici zodia Pești. Mai văd că aveți anumite frici în legătură cu, poate cu un abandon, poate frica de singurătate și așa mai departe, dar cred că aici mai este și frica față de persoana iubită. Probabil că aveți o oarecare frică, nu neapărat o frică în sensul că vă ia la bătaie, dar poate să fie o frică că persoana respectivă nu este mulțumită lângă voi sau ceva de această natură. Sau poate să fie frica că voi nu sunteți suficient de bune pentru persoana cealaltă sau cealaltă persoană nu e suficient de bună pentru voi. Da? Deci poate să fie și o astfel de teamă. Văd că voi ați început această relație cu această persoană fără foarte multe cunoștințe despre persoana respectivă, însă ați vrut să vedeți până unde duce această relație, chiar dacă ați descoperit în anumite momente că această persoană este destul de toxică pentru voi, că această persoană de fapt e o persoană cornută, chiar dacă am zis că este o zodie de pești, poate să aibă anumite trăsături dintr-o zodie cornută, să aibă un temperament sau un caracter cum are o persoană cornută, sau poate să fie vorba că este o persoană destul de toxică pentru voi. Voi încercați pe undeva să vă separați de această persoană, să vă detașați de această persoană, dar parcă în ultimul moment de a vă detașa de această persoană, parcă atunci prindeți din nou această persoană de mână și mergeți mai departe. Parcă este aș putea să spun aici că e chiar o dependență între voi și această persoană. Nu puteți unul fără celălalt, indiferent cât de mult rău poate vă faceți unul altuia. Sau măcar unul dintre voi face mai mult rău celelalte persoane, da? Mai văd aici că e vorba de o cupă, de o cură. Poate vă gândiți la o cură de slăbire, poate mai văd cuvântul cuta. Deci, nu știu ce înseamnă pentru voi. Voi, e clar, fiecare dintre voi vă gândiți dacă înseamnă ceva pentru voi sau nu. Eu vă spun ce mi-a să înceașcă, mai departe descrierea vă faceți fiecare dintre voi.
Aici văd că urmează să participați la o adunare și la acea adunare să fie vorba de... adunarea pe care o faceți este posibil să o faceți în legătură că cineva dă o veste că a rămas însărcinată. Aflați de nașterea unui copil sau poate voi ați rămas însărcinate, da, și vreți să faceți acest anunț, dar ideea este că vă văd cu foarte multă lume lângă voi și este o veste care, din punctul meu de vedere, vă va schimba viața, dar e o schimbare în bine, adică nu văd ceva rău. De ce spun asta? Pentru că vă văd atât de bucuroase și de bucuroși în legătură cu aceste vești pe care urmează să le primiți, parcă sunteți la un Oscar, da? Sunteți un actor foarte bun și ați jucat într-un film și acum participați la premiile Oscar, da? Și voi câștigați Oscarul, cam așa vă simțiți în momentul în care aflați aceste vești bune, mai ales că văd că dacă cumva sunteți persoane singure, acolo la întâlnirea respectivă vă găsiți următorul partener sau parteneră. Dacă sunteți într-o relație cu cineva, este posibil ca partenerul sau partenera să facă niște pași în plus față de voi la evenimentul respectiv, da? Sau datorită evenimentului respectiv, partenerul sau partenera face următorii pași, da? Deci poate să fie și ceva de această natură, dar ideea este că pe voi vă face foarte, indiferent despre ce este vorba, voi sunteți foarte fericiți sau fericite. Mai vă văd aici că la un moment dat cineva vă jignește și vă îngenunchează oarecum cu anumite vorbe, cu anumite bârfe. Este bine să nu dați ascultare tuturor bârfelor pe care le auziți, indiferent despre ce este vorba, pentru că prin asta creează pentru voi un stres în plus, o situație care pe voi vă deranjează foarte mult și vă întristează foarte mult totodată. Cu cât lăsați aceste bârfe deoparte, cu atât voi sunteți din ce în ce mai bine cu viața voastră. Mă văd că aveți într-adevăr și prieteni de încredere care vă sunt mereu alături. Mai văd aici zodia Gemeni, zodia Balanță. Da, deci sunt destul de multe persoane care încearcă să vă protejeze. Cineva chiar o să vă dea niște vești în legătură cu o persoană din zodia Rac sau Scorpion. Nu sunt vești rele, doar că cumva parcă, sau poate voi încercați să nu dați niște vești unei astfel de persoane din zodia Rac sau Scorpion, să-i spuneți ceva. Cu toate că nu pare să fie o persoană în care să nu aveți încredere, dar parcă nu este acea încredere totală, ceva de genul. Parcă aveți voi acolo ceva care totuși vă face să vă îndoiți de persoana respectivă. Nu știu ce înseamnă pentru voi două linii, da? Pentru că am aici cuvântul linie și mai am cifra 2, da? Mai am lesă, cuvântul lesă, mai am ușă, două uși, nu știu, poate că voi trebuie să închideți două uși. Mai am cuvântul lipsă. Da, și am și cuvântul decis. Aici este posibil ca în 2 zile, de când vedeți această etalare, 2 zile, 2 săptămâni, maxim în 2 luni de zile, voi să luați 2 decizii foarte importante pentru voi, 2 decizii care vă pot schimba viața. Bineînțeles că acum aceste decizii pe care le luați vă schimbă viața în funcție de decizia fiecăruia dintre voi. Dar, pe ansamblu, sunt decizii pe care trebuia să le luați de mult timp, dar cred că abia acum, în maxim 2 luni de zile, reușiți să aveți
acel curaj de care aveți nevoie pentru a lua aceste decizii, da? Bun, eu cam atât am avut de spus pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!